Denumit în vremea lui Moise Mana, în Grecia antică lâna de aur a lui Ulise, în Egiptul antic lacrima de aur din ochiul lui Horus, porumbița albă sau hrana zeilor și mai recent în Evul Mediu piatra filozofală, astăzi acest elixir se numește Ormus. O traducere din limba engleză a acestor inițiale ar însemna elemente monoatomice rearanjate orbital. Rețineți această denumire, Ormus, o repet, atât pentru a accesa site-ul nostru cu același nume, www.ormus.ro, pentru a găsi mai multe informații despre acest elixir, despre acest produs, dar și pentru a-l putea comanda și pentru a găsi și această carte cu același nume, Ormus, aur comestibil, al cărei autor sunt și care vă va purta într-o poveste adevărată despre istoria acestor minunate elemente, dar și despre descoperirea lor și despre efectele consumului lor asupra organismelor noastre.